Inspectoratul pentru situații de urgență Giurgiu recrutează în această perioadă absolvenții de liceu cu diplomă de bacalaureat pentru admiterea în instituțiile de învățământ, care formează personal pentru nevoile Inspectoratului General pentru situații de urgență. Una dintre școlile de specialitate la care se pot înscrie cei interesați să îmbrace haina militară este Școala de Subofițeri de Pompieri și Protecție Civilă Pavel Zăgănescu Boldești. Pentru sesiunea din acest an au fost scoase la concurs 225 de locuri destinate exclusiv bărbaților. Școala de Subofițeri de Pompieri și Protecție Civilă Pavel Zăgănescu Boldești are misiunea de asigurare a formării inițiale a maestrilor militare auto și subofițerilor de pompieri și protecție civilă în conformitate cu standardele ocupaționale. Cererile de participare se depun la unitățile de recrutare până la data de 29 iulie 2016. Etapa a doua și a treia de selecție a candidaților se desfășoară în perioada 3-12 septembrie 2016. Cei care optează pentru o carieră militară se pot adresa Biroului Resurse Umane Alisu Giurgiu pentru informații referitoare la condițiile de înscriere, graficul admiterii, datele de prezentare, valoarea taxei de înscriere, etapele și probele de concurs, tematică și bibliografie, sau pot accesa site-ul www.școaladepompieri.ro.